ce casat minuntico. Săpăsăna te-am ca favosa frartuia, devam ceasuri ghiciava, tu vei ca lochi cracea usvaran sogra porzan, tu ce-ai cleas putaciul logdiri. Tace vorbi tu caia mi bavartanul cumpaura, toșiței Cristu ce moi mi vot mucamol rupropulu, Virunturia non cam capaui, ea mi baptauteați Christam ceasom ea vorbi. Amen. Devațoadă răsul să dacă l-am citat.